Nu mai este o noutate că multe străzi din Făgăraș au nevoie de reparație. Vestea bună este că de curând s-au încheiat lucrările de reparație a trotuarelor pe strada George Coșbuc. Dacă până acum câteva zile strada George Coșbuc era inaccesibilă atât pentru pietoni cât și pentru mașini, de acum cel puțin pietonii pot răsufla ușurați, deoarece trotuarele au fost reabilitate în totalitate. Locuitorii de aici pot spune că au motive de bucurie. După ce au fost nevoiți luni întregi să circule pe un drum plin de gropi, iată că în sfârșit vor avea parte de trotuare și o șosea ca în palmă. Totuși, ca la orice lucrare, au apărut și câteva probleme, de care reprezentanții primăriei știu și spun că le vor remedia. Cuiți aici? Da. Trotuarele s-au reparat. Ce părere aveți? Da, am o părere bună că s-a făcut așa. Dar exact la mine, la poartă, are o defecțiune. Și au spus că o să vină să remedieze. Trotuarele sunt reabilitate. Ce părere aveți? Păi să se facă tot și să se continue și pe restul de străzi, că Făgărașul cam e dezastru 80%. Acum trotuarele sunt reabilitate. Ce părere aveți? Ne bucurăm că în sfârșit, după un an și ceva, ne bucurăm de trotuare, dar mai sunt încă probleme pe stradă. Așteptăm să se rezolve toate. Care ar fi acele probleme? Păi am văzut că se tot sapă, ba se mai găsește câte o canalizare înfundată, ba sunt probleme cu nivelul, mai sunt probleme. Tot pe strada George Coșbuc au fost executate lucrări de modernizare la rețeaua de internet, astfel un operator a introdus cabluri de fibră optică. În acest moment se lucrează intens la pregătirea carosabilului pentru turnarea covorului asfaltic. Strada George Coșbuc este una dintre străzile din Făgăraș care a avut cel mai mult de suferit în urma modernizării conductelor de apă și canal. Ieri a fost finalizată lucrarea de modernizare a trotuarelor cu pavele și a bordurilor, iar în momentul de față se lucrează la pregătirea carosabilului pentru turnarea stratului de asfalt. Așadar, în viitorul apropiat, strada George Coșbuc va fi complet reabilitată.